Dacă era gestionat în mod corespunzător, poate acele victime trăiau și astăzi. El a fost recidivist. Așa este. De discuția asta pe care negociatorul ăla de la fața locului ar fi trebuit să o știe. Nici ăștia de la București de aici n-au știut cum să învețe pe cei din teritoriu cum să procedeze, pentru că una vorbești cu un deținut care este recidivist și este familiarizat cu pușcăria și știi că acolo e o facultate. Te duci cu o faptă, te întorci și afară, a doua oară când te întorci cu 3 fapte, pentru că ai mai învățat câte ceva în facultatea asta numită pușcărie. Chiar a spus că ar mai fi omorât mai mulți dacă era un apartament acolo. Buzul de armă este foarte prost scris. E de pe vremea lui împușcatul și dacă folosești pistolul ăla, riști să duci tu la pușcărie. Și atunci zici, ce se poate întâmpla? Poate îl omoară. Și dacă îl omoară, mortul întotdeauna este vinovat. Așa gândește omul. Dacă îl împușc, mă duc eu la pușcărie pentru omor. Sistemul penitenciar nu-și atinge scopul. Noi nu reabilităm deținuți. Dar ce facem cu Moroșan după ce iese din pușcărie? Și va ieși curând. Pe la 80 de ani, cred că maxim iese la... Ce 80 de ani? Nu apuc 80 de ani în sistemul penitenciar. Nu l-apuc. Peste 5 ani peste 5-6 ani iese din sistemul penitenciar. La 76 de ani. Nu cred eu că dacă omoră 2 oameni este bun de muncă, nu? Ce facem cu el? Tu ai ridicat o problemă pe care n-a ridicat-o nimeni de foarte multă vreme. 5.000 de criminali, dacă ar ieși chiar și succesiv așa, mâine, poimine, răspăimine, deci câte unul pe zi, vreme de 5.000 de zile, ei toți sunt susceptibili de a săvârși fapte cu aceeași violență imediat cum ies de acolo, pentru că asta ne-a arătat o practică în decursul timpului. Când un caz cutremură România, presa îl discută vreo 3 zile, după care rămâne în sertar. Dar dosarul 1632 din 2021, pe care noi l-am numit Apartamentul, nu poate fi rezumat în doar 3 zile. El are un volum fulminant, l-ați văzut în episodul anterior, dar totodată numai hotărârea, sentința de condamnare, are 118 pagini de motivare. Are ani de procese, are declarații publice care au trecut unele neobservate și are un sistem penitenciar care acum trebuie să gestioneze un condamnat la 30 de ani de penitență. Sigur, are și întrebări care au rămas încă nerăspunse chiar și pentru instanță. Astăzi le vom deschide pe toate. Cu mine în studio se află Adrian Cuculis, avocatul care a reprezentat familia, dar totodată îl avem și pe Cosmin Dorobanțu, președintele Federației Sindicatelor din Penitenciare, omul care cunoaște sistemul în care Moroșanu execută acum o pedeapsă de 30 de ani. Bun găsit! Bine te-am găsit, Mădălin. Vom vorbi acum despre sistemul penitenciar în concret și despre instituțiile de forță ale statului în general. Aștept întrebările tale, ce nelămuriri pentru telespectatori, pentru cei care se uită acum la noi la acest podcast. Am zis telespectatori că sunt învățat cu... Telespectatori sunt și așa îmi place și mie să le spun categoric și chiar dacă sunteți urmăritorii noștri, sigur, trebuie să vă spunem că ne vedeți ca de obicei pe YouTube în principal, dar avem paginile Lex Talk, formatul deja îl cunoaște, suntem în Lex Files astăzi, pe Facebook, Instagram, TikTok, unde ne vedeți chiar live atunci când filmăm, înregistrăm aceste episoade senzaționale. Ca de obicei o să discutăm lucruri picante pe care nu le-a putut afla publicul, dar totodată o să vedeți și câteva materiale de la momentul respectiv și de altfel chiar asta aș vrea să știu de la tine, Cosmin. Presupun că, ca toată lumea, mai toată țara în momentele alea se uita la televizor. Când l-ai văzut pe Moroșan, ce ți-a inspirat figura lui? Mi-a inspirat încă un criminal care va ajunge în spatele gratiilor. Noi suntem învățați cu oamenii ăștia care încalcă legea de obicei. Mă așteptam să aibă alt deznodământ, cazul ăla de la Onești. Acolo au fost multe situații care au arătat în ce stadiu se află instituțiile de forță ale statului, în speță de față Poliția Română și acțiunile pe care le-au coordonat atunci șefii din Poliția Română și persoanele cu funcție de execuție care au gestionat defectuos acest caz, pentru că dacă era gestionat în mod corespunzător, poate acele victime trăiau și astăzi și nu vorbeam la acest podcast despre un criminal, deși la o vârstă înaintată a comis acele crime într-un mod destul de urât, sub privirile oamenilor, că știți că era toată presa acolo,
sub privirile neputincioase ale poliției române. Și ale rudelor, chiar ale rudelor, l-am chiar. avut în primul episod și nu uitați, dați acel subscribe și uitați-vă și la primul episod dacă nu l-ați văzut deja, pentru că am vorbit foarte mult despre erorile acestea pe care în mod evident le-au comis autoritățile noastre, cum a ajuns de fapt să ucidă cei doi angajați ai societății care chipurile era vinovată pentru tot răul pe care îl pățea omul ăsta în viață. Și tocmai de aceea chiar sunt foarte interesat din perspectiva ta cum de fapt crezi că era bine să acționeze. Nu vorbim de norme neapărat, le-am dezbătut pentru că există acest dosar la CEDO acum în ceea ce privește modul în care a fost gestionată situația de către Poliția Română, Poliția Onești, IPJ Bacău și sigur DIAS, serviciu special care ar fi trebuit să intervină în astfel de situații. Da, eu voi vorbi acum fără perdea. Cei care se uită la podcastul acesta și mulți dintre ei poate mă cunosc, am mai fost la podcastul unde am vorbit direct, sincer, am expus toate nenorocirile din sistemul penitenciar, toate neputințele noastre, toate neajunsurile noastre, am vorbit și despre incompetența de care dăm unii dintre noi dovadă. Voi vorbi și acum la podcastul ăsta al tău. Țin să precizez că acest criminal Moroșan este acum la penitenciarul Giurgiu. Acolo își spășește pedeapsa, nu va face 30 de ani pentru că știți că are peste 65 de ani. Cât va face el, statul român l-a pedepsit, justiția l-a pedepsit, poate o să-l pedepsească și Dumnezeu dacă are zile să îl pedepsească. Cert este că ar fi trebuit ca noi, statul român, inclusiv poliția, să fi învățat ceva din această situație, dar din păcate, uitați-vă că nu a învățat mai nimic. Nu numai că n-a învățat, ba chiar statul a încercat să și modifice acele norme, măcar a făcut-o, normele care presupuneau la momentul 2021 ca DIAS-ul să intervină cu autosesizare. Acum se cere o solicitare din partea autorității locale, să-i spunem. Pătrățica asta a poliției este a lor, nu vreau să mă pronunț acum pe procedurile lor interne, dar pot să trag o concluzie ca cetățean, ca un coleg din zona penitenciară, că și noi suntem tot polițiști de penitenciare, avem aproape proceduri care se aseamănă mult între ele pe intervenție și pe multe alte situații care vizează acțiunile operative. Dar pot să concluzionez că atunci s-a acționat exagerat de prost și prima cauză care a condus la această situație gestionată defectuos a fost și faptul că cei care au fost acolo la fața locului n-au știut toate informațiile despre acest criminal, n-au știut că este un recidivist, altcumva acționez cu un recidivist și într-un alt fel o informație colosală, da, 4 alte fapte penale pe care le săvârșise cu mulți ani în urmă, e adevărat, trecuseră vreo 30 de ani da, și având atunci, și un comportament agresiv. Știi? Exact. Pe lângă faptul că a furat și nu orice furt calificat. Și în perioada comunismului, când știm, erau mult mai complicate. Deci omul era un infractor cu state vechi. Trebuia să fii cel puțin mult mai atent decât cu unul care e la prima ieșire emoțională de felul acesta. Statul ar fi trebuit să gestioneze altcumva acest eveniment. Acum că tot a venit vorba de profesionalismul oamenilor din instituțiile de forță, pot să spun cu regret că încă n-am învățat nimic. În continuare, instituțiile de forță din care face parte poliția, penitenciarele, SRI-ul, jandarmeria, pompierii, încă acționează defectuos și aici sunt multiple cauze care duc spre această acțiune defectuoasă a oamenilor legii. Și dacă, cu permisiunea dumneavoastră, o să vorbim despre această situație, pentru că oamenii care se uită acum la noi zic ok, trecutul știm, nu le putem schimba. Prezentul îl avem acum, dar ce învățăm noi, ce facem, cum acționați voi, instituțiile de forță în continuare? Asta este ceea ce vor oamenii acum să vadă de la noi. De la mine, omul care sunt om al legii, sunt ofițer activ în sistemul penitenciar și se așteaptă
ce facem noi între zidurile penitenciarilor, ce face poliția acolo în stradă, ei se așteaptă să fim profesioniști. Iată că nu suntem. Iar cauzele sunt multiple și o să le discutăm aici. De fapt, da, într-adevăr, asta e și problema, că avem atâtea, și le-am discutat și înainte să începem filmarea propriu-zis, dar sunt atâtea și atâtea dosare, situații care au fost gestionate cel puțin dubitabil și sigur nu avem cum să nu amintim o parte din ele. Hai să spunem prost, ca să nu ne ferim de cuvintele reale. Au fost de la 2 prost. Mai, Caracal, Gânj și atâtea. Situația recentă cu fata de la Bihor din Oradea. Deci este destul sunt niște cazuri care scot în evidență cât de deprofesionalizați suntem noi ca instituții de forță ale statului. Și aici este vina de la ministru până la ultimul angajat. Și una dintre cauzele pe care eu o condamn de fiecare dată când apar și la televizor, apar și în toate podcasturile, de dragul rezolvării deficitului de personal, scoatem din sursă externă posturi să fie ocupate. Astăzi ești chelner, vânzător, excavatorist, barman, ai dat un concurs, de mâine se pune o uniformă pe tine și devii polițist de penitenciare, jandarm. Dacă pui o uniformă pe tine, asta nu înseamnă că de mâine ești chiar polițist cu adevăratele. Cu acces nu și la armă sau cel normal, puțin... ai acces la armă. De-aia nici nu știu să folosească mulți polițiști de penitenciare nu știu să folosească arme. Eu am colegi de-ai mei polițiști de penitenciare care au uitat arma, acel pistol mitralieră, Kalashnikovul acela pe care societatea îl știe. Da. L-a uitat la un punct de lucru. Vă dați seama, cu un încărcător și cu încă un alt încărcător, cu 50 de cartușe, l-a uitat într-un bloc. Găsea cineva acea armă, se întâmpla o nenorocire. Am avut colegi care au pierdut încărcătoare și cartușe pe la tragere. Societatea parcă nu evoluează în zona asta a siguranței naționale și ordinii publice. Parcă vin din ce în ce oameni total nepregătiți în sistemul penitenciar, în poliție, în jandarmerie. De ce este periculos ca să avem un polițist, un jandarm, un polițist de penitenciare nepregătit? Pentru că un om nepregătit în instituțiile acestea ale statului face abuzuri. Și face abuzuri nu că ar vrea să facă abuzuri. Face abuzuri pentru că nu știe să aplice legea și procedura care trebuie. Și atunci îl abuzează pe cetățean, aici mă refer la polițist, la jandarm. Eu, în partea asta, zona penitenciarului, îl abuzez pe deținut pentru că nu știu să mă port și să respect procedurile. Este perfectă toată sumarizarea asta, pentru că am un detaliu extraordinar pe care vreau să-l discutăm. După ce o să vedem chiar interviul la care facem referire, luăm un scurt material și revenim imediat. S-au prezentat la apartamentul mai sus menționat că au ordin de evacuare, adică a familiei mele. Eu fiind plecat în acea perioadă în Italia. Cerându-i acest ordin de evacuare, el nu a fost în stare să-mi prezinte niciun ordin de evacuare, nici mie, nici familiei mele. Mai mult ca atâta, el a trecut la bruscări și amenințări. Atât el, numitul Tabarcea, cât și budnariul David. La aceste amenințări au contribuit și jandarmii care au fost trimiși, însoțiți de către aceștia, iar până la toată urma, jandarmii, unul din jandarmi, pe nume Pelin Ion, a scos pistolul din dotare și a pus fiicei mele pistolul la cap, că dacă nu părăsește apartamentul, o împușcă. Familia mea a fost amenințată cu armă de foc. Dacă nu se lămurește această situație, cu armă de foc voi face și o dreptate. Să nu vă fie de glumă. Nu glumesc. Asta am vrut să vă spun, iar dacă vreți, luați măsuri. Dacă nu, o să vă lămuresc, că o să o luați mai târziu. Vă mulțumesc că m-ați auzit și vă rog, luați măsuri urgente.
Da, clar un criminal psihopat și mi se pare totuși incredibilă atitudinea, apropo de tot ce spuneai, Cosmin, că un polițist a înțeles să interzică unui jurnalist care se afla acolo să ia interviu, să înregistreze și să-l transmită în direct în momentele respective. Nu știu cât e de benefică o astfel de situație când vorbim de un om care vrea, la momentul ăla cel puțin părea că vrea doar să-și transmită mesajul către oameni. Și Adrian, te întreb și pe tine aici, cum consideri că a acționat la acel moment acel polițist? Crezi că a făcut ce trebuia sau de fapt l-a alimentat și mai mult pe Moroșan? Eu m-am introdus așa, pe vorba aia, după canapea de m-am așezat aici la tine în podcast. Îi mulțumesc și lui Cosmin că a acceptat invitația noastră și că a venit aici să discutăm despre probleme reale, sistemice și care, să știi că nu cred că s-au schimbat fundamental sau poate chiar deloc raportat la acum câțiva ani de zile. Nu? Ca în Caragiale. S-au schimbat câteva, dar mai deloc. Câteva, dar mai deloc. Acum, ca să răspund întrebării, sigur că ce voia Moroșan la vremea respectivă nu se putea tranșa de către Ministrul Justiției, că n-ai nicio competență în zona respectivă. Ministrul Justiției n-avea nicio competență nici în zona de MAI. Ministrul de Justiție n-avea nicio competență nici în zona de activitate judecătorească, nici în activitate executorie. Deci n-avea nicio treabă. Știa, el a fost deținut. Bine, ne-a spus în sistemul Gabriel. penitenciar, el a avut multe condamnări. Un deținut, când vrea să-i se facă dreptate, vrea să vină cel mai greu om din sistem. Și vrea să vină autoritatea. Așa credea el. El credea că dacă vine Ministrul Justiției și promite ceva, se va întâmpla. Pentru că în penitenciare, dacă promiți ca agent, ca ofițer deținutului ceva, trebuie să te ții de promisiune. Că dacă nu, devii cel mai prost agent sau ofițer din sistemul penitenciar. De-aia este o regulă nescrisă la noi în sistemul penitenciar. Dacă ai promis ceva unui deținut, faci tot posibilul, te dai peste cap și îl rezolvi. Acum te întreb și eu, ce poți și ăla fiind recidivist... Auzi, stai puțin. Ce poți să-i promiți tu unui pușcăriaș? Păi putea să-i promită unui pușcăriaș că încearcă să-i rezolve problemele și dacă încerca, poate îl păcălea. Poți să-l păcălești pe un deținut, pe un recidivist care are cuțitul la gâtul cuiva, tu te raportai la ăsta, la Moroșan acolo. În penitenciare, noi trebuie să promitem și promitem deținuților chestiuni care țin de legalitate și cu ce putem să-i ajutăm, pentru că ăla e spatele gratiilor. Ăla nu are acces. De exemplu, vrea o copie de pe certificatul nu știu cum, de căsătorie de acasă. Noi trebuie să luăm legătura, să luăm certificatul, să îi facem o copie la deținutul respectiv, că nu poate să iasă din celulă, cioc, știți, domn major, vreau să mă duc eu până acasă să fac o copie la certificatul de căsătorie cu soția. Nu poate. Trebuie să intermedieze cineva această și asta o faceți voi de obicei acolo? Noi facem tot posibilul, că avem asistenți sociali, avem oameni, ofițeri, agenți care se ocupă cu așa ceva, cu ținutul legăturii deținutului cu instituțiile statului, cu familia, adică e un mini oraș acolo în sistemul penitenciar. Uite, chiar vreau să te invit să mergem într-o zi, să vezi cum se muncește într-un penitenciar. Poate să facem și câteva cadre, să vadă oamenii cam cum se lucrează într-un penitenciar. Este un mini oraș. Avem biserică, avem brutării, avem sere, avem unde se prepară hrana pentru mii de deținuți. Cum este Jilava, care are mii de deținuți. Cum arată? Bănuiesc că nu aveți o singură bucătărie acolo, e ceva... Avem un singur bloc alimentar, așa se cheamă, pentru cei care prepară hrana pentru deținuți, se cheamă blocul alimentar. Acolo este un bucătar, un coleg de-ai noștri care este polițist de penitenciare, care are mai mulți deținuți care îl ajută, curăță cartofi, curăță morcovi, bagă într-un cazan, e un cazan foarte, foarte mare, e foarte bună mâncarea deținuților la cazan acolo. Academia de Poliție, că mâncam mai bună la Academia de Poliție, că la Academia de Poliție, când am făcut eu acolo 2 ani de zile de Academia de Poliție, că restul am fost prea deștept și am plecat din Academia de Poliție după 2 ani. Așa că să facem și o glumiță pe podcastul acesta. Mâncarea era mai proastă decât în penitenciare. Nu, acum să nu vă gândiți că toată mâncarea aia ajunge și în porțiile deținuților, pentru că se mai pierde pe drum. Am înțeles. Auzi că tot e asta cu hantavirus, cu nu știu ce, mai sunt șobolani pe drum care o mai mănâncă. Sunt șobolani umani care mai scot acolo jangalele. Știți că în pușcărie carnea este janga. Exact. Jangale, așa se cheamă. Și o mai împar și pe țigări, pe
pe cafea, că asta e moneda de schimb în sistemul Da, e penitenciar. foarte interesant pentru că, uite... E o altă lume. Nu, ce altă este lume. altă lume? Bine, noi știm penitenciarele ca avocați, le știu de 17 ani, de când am Nu, fost că prima voi dată. se poartă altcumva. Păi nu, asta... Voi sunteți domnul avocat, trebuie să se poarte bine cu voi. Asta voiam să spun și eu, că e interes, altceva să faci o vizită de asta Păi reală în nu, interior atenție, acolo. ce știm noi, sunt convins că nu seamănă cu ceea ce am seamănă vedea deloc. dacă am fi Cu voi cumva se poartă- invitații. Nu. Și bănuiesc că faceți, nu știu, auzi, sună puțin dubios așa să spui la penitenciar ziua porților deschise. Ba, chiar avem ziua porților deschise de ziua penitenciarelor. În iunie o să veniți, că o să vă invit, o să facem ziua porților deschise. Vă alegeți un penitenciar Să-l din adoptăm, ce București. să facem? S-ar să putea să facă faci o Asterix vizită acolo, inopinată, doar dar nu pentru să fie intrare. inopinată, că trebuie să dăm și noi cu niște vari, cu niște că vine ok. avocatul cu culii, vrei să ne cânti la Ziua televizor. porților deschise cu Asterix, doar pentru intrare. Doar pentru să se intrare. știe. Dacă... Și tot ieșirea voastră. Așa, bun, acum, că sigur, întotdeauna când mă întâlnesc cu Cosmin, ajungem și facem glume, dar eu sunt curios așa, apropo de treaba asta și uite, niciodată n-am discutat, apropo de faptul că el era fost recidivist. Așa este. De discuția asta pe care negociatorul ăla de la fața locului N-a ar fi știut-o. trebuit să o știe. Că el de-aia e negociator. pornea pe alt drum. Și asta zic, poate pornea pe altă golăneală, ca să spun așa. Exact. Știi? Îi Eu spunea mi-aduc altceva. aminte totuși că ce ne spunea Gabriel, mai ales având așa experiență, să-i spunem, Gabriel e în colegul sistemul nostru care a juridic. gestionat dosarul la Onești. Și invitat în episodul trecut și ne povestea că Moroșan spunea că păi ce, cam peste 65 de ani și mai mult de 2-3 ani nu Pentru fac că și ies. știe. Să Păi, știți dar că nu sunt exista deținuți în informație sistemul așa. penitenciar care știu legea mai bine decât colegii mei. De-aia el voia să vorbească cu cea mai înaltă autoritate din justiție. Îl vede ministrul justiției. De-aia vorbeam mai devreme, Mădălin, când dacă oamenii ajung la fața locului acolo, primii polițiști care ajung la fața locului știau informațiile corecte despre acest criminal, despre Moroșan, poate sunau la București, spuneau, domnule, avem pe Moroșan ăsta, este recidivist, învățați-ne cum să procedăm. Nici ăștia de la București de aici n-au știut cum să învețe pe cei din teritoriu cum să procedeze, pentru că, una, vorbești cu un deținut care este recidivist și este familiarizat cu pușcăria și știi că acolo e o facultate. Te duci cu o faptă, te întorci și ieși afară, a doua oară când te întorci cu 3 fapte, pentru că ai mai învățat câte ceva în facultatea asta numită pușcărie. Și altcumva acționau. Și poate oamenii ăia trăiau astăzi, cele două victime. Exemplu perfect apropo de cazul Bihor, că tot vorbeam de el, exact așa Exact. că s-a întâmplat și acolo. Și într-adevăr n-am cum să nu insist pe ideea asta, dacă acționa bine, și revin cu întrebarea și către tine, Nu acționa bine că poliția polițistul atunci. nu i-a permis să înregistreze jurnalistului și să transmită, că putea oare să-i fie suficient mesajul atunci? În cele mai multe cazuri n-ar trebui să fie persoane din afara Da, anchetei anchetei sau respective, cum cum se derulează Perimetru. negocierea Da, da. respectivă. Eu nu știu ca polițist ce intenție are cameramanul respectiv, dacă îl ia și pe la o static. Da, nu. Clar, Adică nu, acolo nu trebuia. Dar putea să analizeze dacă deținutul, dacă acel infractor voia să transmită un mesaj prin intermediul televiziunii și poate se decomprima. Eu ce am mai văzut pe la filmele americane, că pe la noi n-ai avut Noi ocazii de n-avem așa luări de ceva. ostatice, a fost realmente, Cosmin, asta a fost prima luare de ostatice. Da. Prima din România, n-am mai avut așa ceva. Bine, l-am avut pe ăsta, era să-i spun Osama, de a răpit jurnaliștii, mă rog, de a intermedia Nu, cu ăla a jurnaliștii, fost- ăla a dar fost era Sinan. ceva acolo și Aia oricum e era în Omar afara. Haisam. Pe Omar Nu, Haisam. aia a fost regie, nu. Ok, asta a fost chiar Da, pe o bune floristerie. luare de ostatici. Și diferența dintre lipsire nelegală de libertate și luarea de ostatici, care părerea mea e că trebuie inclusă în zona terorismului pe legea specială și uite că n-a fost inclusă, a fost pe lipsire Ăla de trebuia libertate. pușcat, acolo. Și după, Pac și gata. Cum s-a întâmplat cu criminalul care a evadat zilele trecute de la penitenciarul Craiova și a fugit. L-a somat cimitir, unde poliția. l-au prins? Nu, prin cimitir a fugit. L-au prins la el acasă. L-a somat poliția să se oprească, au tras focuri de armă în plan vertical, el fugea să omoare pe fosta lui concubină. nu cred așa ceva. Da. Deci ăla e de aia... Ăla de-aia a ieșit din penitenciar, pentru că aflase că pe concubina lui trebuiau să o ia niște oameni din Craiova să ajungă puncte. produs sau la ce? Exact, la produs. Iar altcineva din familia lui a fost luată de alții și el atunci să se răzbune pe ea, a evadat și deja el a prănuit și a luat 2 rânduri de haine. A ieșit la punctul de lucru, el a selecționat la muncă. Și atunci a trecut la 5 metri pe lângă colegul meu, polițist de penitenciare, care nu l-a observat când a plecat.
Da, au haine distinctive când ies la muncă sau au haine Da, au normală? au niște salopete pe care poartă niște veste să le vezi. Dar el imediat s-a schimbat în cimitir și a fugit. Oricum, respect pentru poliția română, a acționat spectaculos de bine. Îl felicit pe polițistul acela care l-a împușcat, pentru că a procedat foarte bine, că dacă nu îl împușca, acel deținut făcea o victimă. Și astăzi vorbeam despre încă un caz Gânj, încă un caz ieșea Onești, rău de tot pentru ieșea super rău. poliția penitenciară. Era cu decapitări. Da, uite, încă ceva. Apropo și de Moroșan. Doamne, omul fusese recidivist și așa mai departe. Bun, ca avocat, eu trebuie să susțin treaba asta, că în momentul în care, cel puțin pe legislația pe care o avem, în momentul în care te-ai reabilitat, bine, la revedere, nu mai ai niciun fel de interdicție. Dar sunt cazuri de omoruri calificate, omoruri simple. Mai ales că acum avem legea asta 52, dacă mi-aduc aminte corect numărul ei, sau 52 sau 57, că le încurc întotdeauna. Femicidul. Cu femicidul, 52 este. Care iarăși vine și clarifică niște lucruri. Bă, da, n-ar fi normal, uite, spre exemplu, când pleacă în permisie, să aibă o brățară legată de picior? Ba da. Foarte bună observația asta a ta, Adrian. Avem acum conducerea Administrației Naționale a Penitenciarelor, vrea să achiziționeze un număr foarte mare de brățări electronice. În primul rând, noi putem să reabilităm deținuții prin muncă. Știi că munca te face mai responsabil. Și vrem să-i scoatem, vrem să-i scoatem în afara penitenciarului, îi responsabilizăm cu o brățară electronică la mână sau la picior, depinde cum le achiziționăm, și îi scoatem la muncă. Vedem pe niște monitoare pe unde sunt ei, dacă a depășit zona culoarea, îi punem o culoare pe unde se deplasează el. Dacă a ieșit din culoare, a sunat imediat, se alertează 112, vine polițistul, venim noi în primele 24 de ore, sărim pe el, adică creăm niște proceduri. Știți ce face statul? De un an de zile blochează această procedură. De ce? Care e motivul? Pentru că există o lege pe la poliție, care, legea asta cu executarea pedepselor cu brățare electronică. Și noi, din cauza acestei legi, care cred că nici nu e implementată. Nu există așa departe, doar arestul este un grup de lucru, că știi, dacă vrei să omori un demers, îl bagi într-un grup de lucru, nenorocit ăsta de grup de lucru și nu faci nimic. Pe asta n-a fost proiectul lui Alinei Gorghiu? O fi fost proiectul ei, dar aici este prinsă și poliția, sunt prinse și penitenciarele, dar noi vrem să găsim o portiță legală, să ne decuplăm de această lege cu brățările electronice și să folosim brățările electronice administrativ pentru noi. Cum ieșim cu deținuții cu pază, cu polițiști de penitenciare, în loc de polițiști de penitenciare avem administrativ o brățară. Care nu e să nu fie trecută. Cosmine, s-ar putea să nu poți să-l faci, pentru că poate să legiferați, adică să faceți propuneri, dar n-ai cum să impui ceva ce este în afara legii executării pedepselor. Păi asta este problema. Aici ne lovim de acest parlament, de acest guvern. Spun că nu o să poți, adică te dau toți în judecată, vă dau toți în judecată. Ne dau în judecată. E dreptul lui să n-aibă o brățară la picior, că atâta poate legea. Adică trebuie să stai cu gheoaga lângă el, că dacă nu-ți fuge. Da. Chiar e absurd, adică de ce mi-e mai bine ca și sunt două componente aici. Muncitor în penitență să fie lângă mine. Avem două componente aici. Să nu fie lângă mine unul economică, componenta de reintegrare socială. Aici până asta este scopul pedepsei. Cred că mai degrabă componenta reintegrării sociale și după care, pentru că dacă ăsta era reabilitat, Moroșanu, că eu real, nu pe hârtie. Real. Păi ce a făcut? De lapidare, nevastă sa, nu știu ce, furt calificat și alte violențe v-am avut. Ești de acolo și cineva trebuie să aibă grijă de tine. Dar inclusiv cu brățară la mână. Așa cum au fost în stare să facă legea care privește introducerea în niște baze de date a persoanelor care sunt acuzate de fapte împotriva libertății sexuale. Și atenție, te bagă în baza aia de date când ai calitatea de inculpat, deci nu se așteaptă condamnarea. Și a persoanelor care sunt consumatoare de droguri. Sunt două mari registre în România care funcționează bine mersi cu, atenție că vă spun o chestie interesantă, cu elemente identice controlului judiciar. Deci dacă iei controlul judiciar și suprapui pe astea două registre, o să-ți dea practic controlul judiciar de fapt. Și chiar dacă ești reabilitat, atenție, chiar dacă ești reabilitat, tu rămâi acolo și te duci și semnezi la poliție. Păi nu merge, mă, făcut așa și pentru unul care a executat pedepsa și care a ieșit din penitenciar. Nu știu dacă mai ții tu minte, cred că eram amândoi într-o emisiune în care tot discutam despre un caz din ăsta de femicid și am spus, domne, pentru oamenii care se uită la televizor și au fete acasă, au neveste, au surori, nu ar fi mai indicat să avem un registru în care îi trecem pe hărțuitorii ăștia sexuali?
Să-i trecem într-un registru. Și uite că i-am trecut. Și s-a întâmplat asta, iată. Și uite că i-am trecut într-un final. Sau- Există acest Bine, nu care bat influențătorii, cei care sunt... cei care bat femeile. chiar Da, da, și- că sunt Pe inculpați. chiar și agresiuni pe cei care bat sexuale, femeile. da. Pe cei care bat femeile. Aici nu A, mă te refer referi că- implicit fără o hotărâre de condamnare? Și fără o hotărâre. Există niște plângeri în care vine femeia cu niște probe, cu ochii, dacă vine cu ochii atât, îți mai trebuie o condamnare ca Dai să treci într-un ordine de registru. protecție. Cei cu ordine de protecție. Măcar cei care primesc ordine de protecție sau cei care au cel peste 3 plângeri de la alte persoane, la persoane diferite, da. că le-au bătut. Mă refer la femei. Îl treci pe nenorocitul ăla într-un registru. Tu ca tată îți pleacă fata, face 18 Bă, ani dar și să este văd cu cu cine unul. te Da. duci, că Ia nu- să-l caut eu pe ăsta în registru, mă. Și spun, fata mea, vezi mă că ăsta a mai bătut 40 de persoane, unde te duci? Nu e mai bine așa? Presa să știi că a vrut să facă o chestiune apropo de lucrul ăsta. Eu găsesc că ea poate fi implementată, dar sub un alt aspect. Tu știi mai bine că tu ești avocat, voi știți foarte bine cum e. Eu aș face treaba asta și e o idee foarte bună. Dar ideea asta poate să meargă mai ales, cum își cere, spre exemplu, analizele de sânge pentru boli cu transmitere sexuală, unele dintre ele, la căsătorie. Bă, ia să-ți dea, mă, să vadă cea lângă care ești, cine ești tu de fapt în spate, apropo de registrul ăsta. Dar să-mi dea mie voie să-i controlez viața personală a unei persoane, e ca și cum aș cere eu cazierul judiciar al tău, ceea ce e o bază de date pe care eu nu pot accesa decât în calitate de avocat și pentru clientul meu și atât. Deci nu cred că se poate acum, face. La ora asta, dacă intri tu pe site și vezi dacă e unul hărțuitor sexual sau este, nu știu cum, poți să-l vezi. Păi nu poți să-l vezi. Nu, Sau cine poate registrul să-l ăla e vadă doar al poliției. Ăla în e continuare. registrul poliției. Păi și atunci Și noi cum facem prevenția? Îți dau un exemplu. Sună Dacă te poliție? duci, Și nici fii mie nu, atent, dacă GDPR-ul. dacă te duci la grădiniță și vrei să te angajezi, își cere certificat comportamental. Și în certificatul comportamental vezi acolo, băi, ești băgat în baza de date asta cu drogurile? Da sau nu? Băi, ești băgat în baza de date cu violul? Da sau nu? Și atunci lucrurile sunt foarte simple. Și așa ar fi trebuit să fie făcut inclusiv când te căsătorești. Nu cred că merge să faci ceva la modul, cum să spun eu ție, vine băiatul acasă să o ia pe fita, știi? Am ieșit să așa. Și să-l cauți într-o... Asta este exclus așa ceva. Dar eu spuneam altceva. Eu nu mă îndepărtez de la subiectul meu cu Moroșan pentru că este subiectul acestui podcast. O să facem într-o zi cu tot sistemul penitenciar și te las să ne spui toate lucrurile interesante. Dar dacă Moroșan, după ce executase pedeapsa sau ce făcuse el acolo, era reabilitat realmente, tu crezi că el mai stătea un an, 2 sau 3 să mai gândească la lucrurile respective, că și-a pierdut casa, că de lapidare, că nu știu ce? Și îți mai spun ceva. Dacă justiția pentru el la vremea respectivă era una cât se poate de clară și se explica cu date clare, crezi că mai ajungea la situația asta? Sau dacă aveam un om cu o lunetă care îi trăgea una lui Moroșan înainte să-i omoare pe ăștia doi, Eu cred îi că mai aveam pe cei doi morți? Nu. Eu cred că mai realist scenariu cu omul cu lunetă, pentru că unul care avea vreo 3-4 condamnări, nu cred eu că îl oprea moralitatea și să spună că, domne, nu vreau să-i omor pe ăștia. Păi cel puțin era o chestiune de încercare. Omul era oricum și este în continuare că trăiește și păcat de vârsta lui, cred că acum are 71 de ani. Nu știu dacă regretă fapta. Nu, el a spus că nu regretă. Păi, Nu, ba chiar a spus că ar mai fi omorât mai mulți dacă era un apartament acolo. De-aia și la Giurgiu, probabil că este una dintre cele mai periculoase și mai nenorocite penitenciare din țară. A fost primul la care am fost. Curtea e îngrozitoare și am Și fost eu, și că iarna. sunt la mine acasă. Păi da. Adică este sub orice critică, deși un penitenciar nou este acolo, zici că ești la spitalul de nebuni. Păi așa am îi compătimesc crezut colegii prima mei care lucrează acolo, lucrează cu acei Curtea oameni. aia, bine, cei de acasă n-au de unde să știe cum arată. Practic, ieși din cabina de unde îți face control accesul și treci printr-o curte imensă până ajungi în blocul deținuților. Sau, mă rog, unde ai vorbitorul. Dar până acolo, mi-aduc aminte, acum 17 ani s-a întâmplat treaba asta, când am intrat prima dată într-un penitenciar, eram stagiar, era prima mea vizită la un penitenciar. Urlau oia de acolo și mi se spunea, păi nu, că sunt unii care au probleme. Și... Păi la Giurgiu avem vreo 400 de deținuți care au probleme psihice. Da, e cruntă cei drept Du-te și perioada lucrezi aia acolo, dacă vrei să când mergi lucrezi prin cu curte pe oamenii acolo, nu? Când mergi Da, prin da, da, curtea da, da. aia Exact. de la blocul E crâncen. de intrare. Eu vă spun, colegii mei care lucrează acolo cu deținuții ăștia sunt cei mai periculoși deținuți din România. Sunt acolo la Giurgiu, cei mai agresivi, cei mai. Eu îi felicit pe oamenii ăia. Cred că de-aia este și trimis Moroșan acolo, probabil că este și ăsta un pic de tembel. Categoric. Categoric de să omori doi oameni așa
cu televiziunea după tine înseamnă că n-ai... Da, poate nu, ții clar, mult pe bravo, casă. cu televiziunea după tine în direct ea omoră, practic. Exact. Uite, îți mai dau un exemplu. Chiar astăzi vorbeam cu niște colegi, probabil că știi crima de la, fără să deviem foarte tare, crima din Răcar, de la Dâmbovița de acolo, unde practic doi vecini care cumva erau persoane vătămate și părți civile în dosarul exploziei de la Crevedia, în fine, dom'le, l-au omorât în plină stradă cu 12 lovituri de cuțit în mijlocul drumului, care leagă Bucureștiul de Târgoviște. Pentru că lumea nu mai are încredere în justiție și vrea să-și facă singură dreptate. Fii atent puțin. Am văzut filmările, chiar mai devreme mă uitasem pe ele. Băi, stătea lângă el, lângă cadavru și râdea. Băi, să știi că diavolii există pe pământ și au fețele ăstora. Ca să știți telespectatorii dumneavoastră sau cei care se uită acum la podcast, în sistemul penitenciar sunt peste 5.500 de criminali. Deci aproape adică un cum sfert, adică 1 pe 4, aproape un 1 pe sfert, 3? aproape 1 pe 4, scuze. Aproape un sfert din deținuți sunt criminali. Bine, ei și stau foarte mult în sistemul penitenciar, în spatele gratiilor, de-aia sunt și mulți. Că se adună, sunt Da, ei stau acolo cel mai mult. mulți Dar zile, dar... aproape un sfert, Wow. până mai adineauri, unde eram 21.000 de deținuți, eram un sfert din sistemul penitenciar de criminali. Acum au ajuns la maximul istoric de 26, ne apropiem 27.000. Și care, bun, dă la o parte faptele astea că cumva se înțelege că perioadele lungi de încarcerare... Și peste jumătate din infractorii din România sunt cu pedepse cu violență. Da. Asta este periculos. Asta trebuie să știe societatea despre sistemul penitenciar. Vrem, nu vrem, sistemul penitenciar le dă drumul oamenilor cum este acest Moroșan. Vrem, nu vrem, peste câțiva anișori, Moroșan este pentru care peste 65 de ani și va face jumătate din pedeapsă. Clar. Și dacă are și comportament bun și participă la activități, acolo poate chiar mai puțin de jumătate. Asta dacă îl mută și îi permite să facă muncă. Că dacă îl ține contenționat pe regim închis, n-are ce să mai facă. Nu, că și cei de la regim închis participă la muncă, Da? dar cu pază permanentă. Dar nu cred că e cazul lui. Mă voi interesa și nu știu dacă n-ar trebui să-l scoatem la muncă, pentru că este prea periculos și reprezintă risc pentru evenimente negative. Sigur. Și pentru ceilalți și pentru societate, în fine. Dar asta vreau să vă gândiți, că noi, penitenciarele, îi scoatem pe ăștia după o anumită perioadă în afara penitenciarul fără niciun fel de control. Fără niciun fel de control. control. Dat afară pe ușa penitenciarului. A zis pa! Culmea, și în condițiile în care, exact ce spuneai, ai pentru celelalte două categorii care sunt mai puțin grave, nu? Deci partea proastă, și vă spun acum, e șocant. Tu mă știi pe mine că eu spun adevărul, nu stau să cosmetizez acum cu cuvinte, cu limbaj de lemn ce se întâmplă în sistemul. Sistemul penitenciar nu-și atinge scopul. Noi nu reabilităm deținuți. Are două scopuri sistemul penitenciar. Reabilitarea deținuților, ăsta e primul scop al sistemului penitenciar, și doi, să-i ținem departe de societate. Ăsta îl facem și nici pe ăsta, câteodată că nu ne mai iese decât mai evadează ăștia. Nici pe ăsta nu îl îndeplinim la modul hai serios. că totuși, Ca să fac o glumiță. avem așa proporțional vorbim chiar puțin. Nu. Avem un sistem penitenciar sănătos, proporțional numărul de deținuți și fluctuația din penitenciare este foarte... Asta spun, că nu prea, deci evadări din interiorul penitenciarului, nu știu dacă avem 2-3 într-un deceniu. Adică avem părăsiri de punct de lucru, adică se duce la punct de lucru și de acolo pleacă. Ne asumăm niște riscuri dacă vrem să... Dar oricum deja vorbim de penitență mai redusă, nu? Că cei care ies cei care ies în afara penitenciarului sunt selecționați de către o comisie, de către niște ofițeri care analizează comportamente, analizează dacă păstrează legătura cu familia, probabil că și Moroșan ăsta... Gradul de periculozitate, natura el faptei... cu familia nu mai poate să păstreze legătura, pentru că mi-am aminte, familia lui a spus nu ne băgați, nu ne interesează, poate să moară, poate să facă orice. Cine ar vrea să stea cu și nevastă s-a închisă la Cred că chiar e bucuroasă. Familia lui chiar e bucuroasă că stați în spatele gratiilor. Chiar mă bucur că ai deschis subiectul familiei, pentru că era chiar următoarea întrebare și discuție pe care vreau să o avem legat de fiica lui, care în ziua respectivă a și sunat, de fapt a menționat ulterior într-un interviu, o să-l vedem imediat, dar a vorbit cu el de dimineață, după care a știut despre ce se întâmplă și a sunat la poliția la IPJ Bacău și la poliția Onești, i s-a închis telefonul în nas. Dacă nu m-au luat în considerare autoritățile când am sunat, mi s-a închis telefonul. Acum ce mai vor de la mine? Nu știu cum se poate proceda. Atâta timp cât am depus înainte, am putea vizita mama.
Am depus o cerere, am lăsat o adresă de e-mail, un număr de telefon. Nu m-au contactat, am trebuit să sun eu la Bacău. Și în timpul ăla am mai depus o cerere pentru a mi se restitui bunurile care erau asupra lor. Când m-au văzut în fața parchetului, exact între cele două uși de intrare, de față era și domnul de serviciu, gardianul de serviciu de acolo. Și când m-au văzut, îmi ținea pașaportul în mână și spune: "Ben, ai părăsit țara? Ce mai cauți încă aici? Ce vrei tu să rezolvi?" Acolo trebuia decapitat orice, trebuiau dați afară, dar e greu să dai afară niște polițiști. Este și o vorbă la noi în sisteme, că dacă ești cu minte, nici singurul lucru care te poate da afară este autobuzul, dacă dă peste tine. Asta te aduce deținuții, nu? Nu, autobuzul de pe stradă. Am înțeles, cream că la Ăla că galben, niciun ca caz că noi filmele stăm în el. americane. Ah, ok. Deci n-are cum să dai peste noi că stăm în el, Corect, cum ar veni, stăm corect. acolo în spate și în față. Nu, da, uite că aici, sigur, ok, tu ești pe zona de penitenciară, până la urmă sunteți toți polițiști, fiecare cu bucățica lui. Că ne uităm că am dezbătut și cazul Caracal de atâtea ori și au fost, nu știu, mii la propriu de emisiuni făcute pe cazul Caracal. Aceeași chestiune pe care o vedem over and over Același again. tipar prostie. Același tipar care, doamne, parcă nu se mai termină. Adică ori aici discutăm apropo de ceea ce ai spus tu, bă, pe oamenii ăștia poți să-i dai afară din sistem dacă îi calcă autobuzul, da? Da. Ori trebuie să mai așteptăm noi cel puțin încă pe atâta cât am așteptat până acum, încă vreo 36 de ani, ca să plece toți ăștia să iasă cu siguranță la pensie, să se curețe definitiv. Pentru că nu Doamne dau seama. ferește, ai spus cuvântul cheie, pensie. Când vor ieși ăștia care au greșit atât de mult la pensie, vor fi urmați de unii care nici nu învață carte, n-au nici de la cine învăța și vor greși înzecit sau înmiit decât ăștia care au greșit acum în cazul Caracal, în cazul Onești, în cazul Gânj, în cazul ăsta de la Oradea. Tu dacă erai comandat de operațiune, ce ai făcut la Moroșan acolo? Erai la fața locului, da? Să zicem că erai local. Ce făceai în momentul ăla? Măi, Adrian, acum să fiu ipocrit, să spun, domne, aș fi ordonat să-l împuște lunetistul, n-aș fi zis. Nici eu nu Că cred îi spuneam acum lui Mădălin, de ce nu fac uz de armă polițiști? Sau polițiști de penitenciare, jandarmi, de ce nu fac uz de armă atunci când văd un infractor care mai că îți dă cu buta în cap pe stradă și noi ne uităm ca proști la ei. Pentru că uzul de armă este foarte prost scris. E de pe vremea lui împușcatul și dacă folosești pistolul ăla, riști să duci tu la pușcărie. Și atunci zici, bă, ce se poate întâmpla? Poate îl omoară. Și dacă îl omoară, mortul întotdeauna este vinovat. Așa gândește omul. Dacă îl împușc, mă duc eu la pușcărie pentru omor. Arată-mă un polițist care s-a duce la pușcărie pentru omor din culpă. La prima vedere... Că vine unul și spune un alt polițist sau un procuror din ăsta care n-are școala vieții și are doar facultatea de drept și îi se lipea prin liceul ciungă în păr și era băiatul din prima bancă care era căpăcit de băiețași și șmecheri și a prins frustrări în el și ajunge mâine pe mine procuror sau judecător și n-are un pic de școala vieții și nu știe ce se întâmplă în societate și vine, ți-a procedura și spune, auzi mă, Dorobanțule, ia uite ce spune punctul C, că nu ai tras vertical și ai tras orizontal. Duci la pușcărie, băiatul meu, că n-ai respectat procedura. Și atunci eu zic că procedura este stufoasă. Dar eu știu polițiști care în momentul de față sunt anchetați, trimiși în judecată pe mai puțin de atâta. Păi vezi? Pe mult mai puțin de atâta. Hai să-ți dau un exemplu foarte simplu. Eu am un coleg de-ai mei de la penitenciarul Craiova, care un deținut a venit la el, l-a împins, l-a luat de gât să-l bată, ăsta l-a luat și la gât, i-a dat câțiva pumni la coaste. Partea proastă că nu s-a oprit când l-a imobilizat. Și din ura aia a mai dat 2 pumni la ficat. Are 10 sau 20 de zile, 30 de zile în folosul comunității cu faptă recunoscută. Păi și atunci, dacă deținutul de la maximă siguranță vine la mine polițist mascat de la penitenciarul Craiova, de la Giurgiu, unde este Moroșan ăsta încătușat, încarcerat, și pe mine încearcă să mă bată mascat, care știe că rămâne tot cu mine acolo. Păi după ce îl liberez eu, îl scot pe porțile pușcării, ce va face cu prietenul tău, cu familia voastră? Sau cu familia celor care se uită la noi.
Păi dacă pe mine mă bate și mă jinește și mă scuipă în spatele gratilor, imaginați-vă ce va face cu societatea. Da, e un punct Și de sunt vedere 5.000 foarte bun. de criminali care nu cred eu că au așa respect față de lege Nu, și n-ai față înțeles. de... Tu ceea ce spui acum este un mare, mare semnal de alarmă. Pentru că dacă oamenii ăștia nu vor schimba legea, iar cei care au fost condamnați, degeaba ai acolo circunstanța agravantă, cum s-a întâmplat la Bihor, dacă ai mai comis o faptă de omor, e omor calificat. Pentru că nu interesează pe nimeni. Vrei să spun la Bihor ce s-a întâmplat? Să știe oamenii care se uită acum la noi. Eu sunt în dosar, să știi. Noi, sistemul penitenciar, am dat 6 amânări consecutive. Din 2021 La comisie? la comisie. Amânare. Ce a făcut Dar le-a judecătoria? contestat, apropo de asta? Evident. Da, ce a făcut judecătoria? Sau tribunalul, A ceva de genul admis ăsta. Nu, contestația, judecătoria. Judecătoria. Nu mi se pare că a contestat imediat. Atunci Stați că tribunalul. Judecătoria sau tribunalul? Mă rog, instanța. Păi oricum Ce a ai o făcut primă instanța de contestație judecată? împotriva La judecător. hotărârii judecătorului delegat. Ce a făcut instanța? A spus că e bun să plece. Cine răspunde acum? Oare judecătorul care l-a trimis pe acel criminal de fetița aia are mostrare de conștiință? Eu le-am spus și la televizor, fraților, mai gândiți și cu sufletul, că ok, eu văd legea aia, dă-le mama măsii, că mai bine luăm niște roboți, îi punem codul de procedură în față, îi punem legea de executare și hai să-l facă ChatGPT-ul sau Hai să Cloud-ul spun ceva. să Că tu ai ridicat analizeze. o problemă pe care n-a ridicat-o nimeni de foarte multă vreme. 5.000 de criminali, dacă ar ieși chiar și succesiv așa, mâine, poimine, răzpoimine, deci câte unul pe zi, vreme de 5.000 de zile. Ei toți sunt susceptibili de a săvârși fapte cu aceeași violență imediat cum ies de acolo, pentru că asta ne-a arătat o practică în decursul timpului. Și știi de ce? Tu la tine la firmă ai angajat un criminal. Poate tu l-ai angajat, că zici, bă, nu e. Dar colegii lui, că ai o grămadă de angajați aici la Cuculis și asociații, ce o să zică când lângă el este un criminal? Bă, da. Sau Nu, ce e o să greu, zică e colegele grea tale? întrebarea. E grea. Este un violator din sistemul penitenciar. Este un violator. Vine și să se angajeze undeva. Mă angajez și pe mine. Și intră într-un birou cu 4 colege. Află fetele respective că este violator. Află, nu, poate fetele să înțeleg bine, lasă-mă că e băiat de treabă. Află bărbații acasă. Și zice, madame, tu unde te duci? Și atunci Nu, tu nu-l dar angajezi, are ăla nu-l dreptate. angajează, ăla nu-l angajează, burtica cere de păpică. Trebuie să facă ceva. Și atunci ce face? Dă-n Da, cap, na, e aici dă-n cap. sistemul care nu are grijă mai departe ce se întâmplă cu fiecare Da. dintre foștii deținuți. Am propus de mai ales fiecare în dată astfel de că infracțiuni. îl cheamă Moroșan. A greșit. Dar ce facem cu Moroșan după ce iese din pușcărie? Și va ieși curând. Pe la 80 de ani, cred că maxim iese la... Ce 80 de ani? Nu apuc 80 de ani în sistemul penitenciar. Nu-l apuc. Peste 5 ani iese peste 5-6 ani iese din sistemul penitenciar. La 76 de ani. Nu cred eu că dacă omoră 2 oameni este bun de muncă, nu? Ce facem cu el? Hai că poate o zi nu mănâncă. Cred că fix 10 ani mai are. Poate Cam o zi 10 nu ani. mănâncă. Poate o zi nu mănâncă. Că Încă 10 ani. Adică față încă de 10 ce a ani, da. executat Da, deja, încă că a 10 făcut 5 până Exact. acum. a făcut 5, mai are 7-8. E la jumătate. Asta e, peste 7-8 la 77-78 de ani iese din sistemul penitenciar. Se deschide poarta de la Giurgiu sau unde o fie el atunci, la Bacău, la Giurgiu, unde o fie, ce domnul Moroșan, sunteți liber să plecați. Trece o zi, ce face? Vine sau angajează undeva? Ce, îl iau multinaționale să-l bage acolo angajat? Nu. Mai ales că nu o căuta, acum toată lumea te caută pe internet. Mamă, cine e Moroșan ăsta? Oh, voleu, ăsta e criminalul. Nici nu știe cum, cred că cum Îți dai seama să-l că expedieze e o de la situație recepție. absolut imposibilă pentru oamenii ăștia. Mai ales când Este vorbești o și situație de absolut imposibilă. ce am sesizat deja cu fiica, da, care s-a dezis complet de părinți. Aveți până la urmă, că copii? au participat împreună. Aveți copii, au copii cei care se uită la noi. Ce facem cu oamenii ăștia? Am spus statului, haideți să facem o legislație. Scutiți de impozit. Pe lângă scutirea de impozit, dă celui care angajează un fost deținut, plătește tu jumătate din Nu, eu aș din face salariu. altceva, iartă-mă că spun, aș face total altceva. Toți cei care ies din sistemul penitenciar, că după aia or să spună, domne, că eu dacă tu mă urmărești și după ce, uite cum e ăsta când o să iasă în fin la 100 de ani, dacă tu îl urmărești, o să zică că nu e reabilitat de facto, că e reabilitat doar de drept, că de ce îl mai urmărești? Bă, da, să aibă obligația statul român. Cum era pe vremea lui Neanicu, dacă te prindea pe stradă la ora 2, zicea, tu ce cauți aici? Cum tu n-ai loc de muncă la ora 2, tu stai să umbli pe un parc? Așa și cu ăștia. Listă clară. Mă, că vin suveranite Și- acum. Da. Și să fie puși, atenție, să fie puși, deci, ok, pe măsura trainingului tău, ce ai făcut în viață, dacă ești de pensie, n-ai ce să-i mai faci, că după 65 de ani ești de pensie, Pensie.
Dar ceilalți care ies, că uite, au ieșit o grămadă și vezi că zilele astea au intrat foarte mulți la pușcărie pe viață. Eu am scos anul ăsta 2 condamnări deja pe viață. Când spun scos, zice, tu băi, ești procuror? Da, mă, sunt procuror când apăr victima. Sunt procuror. Și pun concluzia alături de procuror și îl și aplaud pe procuror când se întâmplă lucrul ăsta. Foarte bine. Și atunci, important este cumva să găsești o chestiune de monitorizare. Bă, tu ce faci? Că nu faci nimic o zi, 2, 3, 4, dar după vorba ta, a treia zi știi cum îți fac mațele? Știi? Și gândește-te Hai să facem ceva împreună. Ai una dintre cele mai importante firme de avocatură din țară. Ești mega cunoscut la nivel național. Hai să facem ceva. Crede-mă, facem când vrei tu. Nu e vorba doar de mine că am eu societatea mai de avocați. Ideea este că avem și ai și tu și am și eu relații de prietenie cu partidele politice. Da. Nu spun de PSD, de PNL, de nu știu ce, că sunt în toate partidele. Oamenii ăștia trebuie să Plus că ne zică... întâlnim cu ei la televizor pe unde... Păi deci nu există... asta spun. Băi, puneți mâna și faceți, ok, l-ați dat jos pe Bolojan, acum ați făcut ați nu știu ce. Păi da, hai să facem, uite, mie mi se pare crucială treaba asta. Pentru că să vorbim peste 2-3 săptămâni, că mai este unul din ăsta și zice, păi moartă, l-a omorât-o după ce a ieșit din pușcărie. Bă, Dar am vorbit de sute de ori de treaba asta. Până la omor, el face alte multe infracțiuni despre care statul român nu ia la cunoștință. Furturi pe care oamenii nu le declară. Așa e. Vă dau cuvântul de onoare, lucram în penitenciar pe vremea respectivă, a ieșit un deținut, nu dau nume, nu spun localitatea, am întâlnit cu el la terasă. Șeful îmi da și mie o bere. Zic, bă, uite, îți dau 30 de lei, du-te și cumpără-ți de mâncare, nu-ți dau alcool, du-te și cumpără-ți de mâncare, dar să nu te văd după aia în spatele gratilor. Păi n-au trecut 3 luni de zile că l-am văzut arestat preventiv. Omul ăla, dacă așa a fost învățat. Sau sunt deținuți care ies afară, deja după câțiva ani de zile, viața ta este în penitenciar, în spate. Tu nu poți să mai vorbești despre ce ai făcut înainte. Îți dau cazul Samir Sprânceana. M-am întâlnit cu Samir Sprânceana în Craiova. Deci omul ăsta, știți, care a dat un tun de 100 de milioane de dolari la vremea lui, pe vremuri. Mă, dar eu nu cred că știe de ori. Deci, unul dintre cei mai cunoscuți, nevastă sa judecător la Curtea de Apel Craiova. M-am întâlnit cu el după ce s-a liberat. În loc să-mi povestească viața lui, a avut o viață de rege, de adevărat rege. În loc să povestească viața lui dinainte de a ajunge la pușcărie, s-a axat numai pe penitenciar, cât era șmecher el în penitenciar, când l-a pus pe la nu știu să vopsească peretele, când a luat el nu știu ce să facă, prin camere pe acolo. Te marchează. Deci universul tău, dacă stai câțiva ani de zile în spatele gratilor, universul tău este pușcăria. Când ai ieșit afară, te-ai uitat în stânga, te-ai uitat în dreapta și nu prea înțelegi ce se întâmplă. Imaginați-vă un deținut care a intrat în anii 90 în penitenciar, a avut o condamnare 25 de ani și a ieșit după 25 de ani, a ieșit în 2015. Nu mai are nicio treabă. Când el a intrat când erau telefoanele legate la calorifer cu cuplaj și a ieșit în afară în epoca smartphone-urilor. Și în pușcărie n-ai telefon. Îl vezi așa doar când e... La televizor? La televizor e doar acces la un televizor. Ce credeți că face ăla? Nu e obișnuit acolo, nu se simte în mediul lui. Sparge și vine înapoi. Avem deținuți care fac intenționat infracțiuni ca să se întoarcă după gratii. Că acolo ai 3 mese pe zi, așa cum sunt ele. Să știți că mesele din penitenciar sunt bune. Ai căldură, ai apă caldă, ai colegi cu care vorbești, mai speli șosetele unui șmecher, îți mai dă ăla de mâncare, te mai plătește. Zi și mie puțin treaba asta, că sens eu cu tine, noi ce facem, e greu. E greu. E greu să mergem numai pe Moroșan. Cum e treaba asta să fii șmecher în pușcărie? Nu toată lumea e la fel? Nu. Sunt camere de șmecheri, sunt camere de fraieri în pușcărie. Dacă e guler alb, nu vă referiți la mine, că... Suntem toți bine. Sau toți în gurele albe. Gulere albe mă refer la oameni politici, la oameni cu foarte mulți bani. Sunt camere speciale pentru ei, unde sunt tratați diferit. Nu că am vrea noi să tratăm. Așa spune legea. Nu, așa spune legea. Așa spune legea. Nu pui criminalul cu... M-a sunat Gigi Becali, de mi-a povestit din penitenciariu, oricum știam că eram cu geana pe Gigi Becali, adică că el era cel mai mare mitanciu din sistemul penitenciar și cel mai șpăgar și cel mai privilegiat deținut a fost Gigi Becali în sistemul penitenciar. Și mi-a povestit toate prostiile pe care le făcea acolo, multele și știam și eu, nu le puteam proba, dar știam ce face prostiile. Omul ăla, ca și mulți alții, a avut o pedeapsă de rege. Acolo a jucat la trecerea timpului. Dacă m-am puțin. Oricum făcea ce voia. Avea oamenii lui care îi făceau patul. Care cărți. Da, bine, da. Gigi Becali a scris cărți. El nu știe să vorbească, dar știe să scrie cărți. Vorbește cu... Asta
Asta o să rămână. Scoate. Păi da. Acum la modul cel mai serios. Mie mi-e drag Nea Gigi, dar Normal. mi-a promis că modificăm legea de executare a pedepselor. Mi-a promis multe Nea Gigi, dar nu se ține de ele. Problema acum că este și concentrat formarea noului Acum guvern. e cu Bolojan. Acum e cu Bolojan, are alte ținte. Dacă știam că o să Alin Voci îl sunam sunt să oameni, vorbească și el. sunt oamenii tratați diferit în sistemul penitenciar și sunt deținuții de drept comun. Și printre deținuții de drept comun sunt și la rândul lor șmecheri, o întreagă ierarhie în sistemul penitenciar. Azi vreau să întreb ceva apropo în siajul acesta. Bine, Moroșan să știți că nu este un deținut VIP, Privilegiat, ar fi privilegiat culmea. pentru că este, cred că e și sărac. Dacă e sărac, s-ar putea să mai are și probleme psihice, că- Și probleme psihice și s-ar putea să fie Vreau să întreb un care lucru. face curățenie la Ce viață o să aibă omul ăsta în spatele gratiilor? Adică cum e tratat un criminal în penitenciar? Cum e văzut? E privit cu teamă de ceilalți deținuți. Imaginați-vă că el nu mai are nimic de pierdut. Sunt deținuți cu el în cameră care au fapte din astea de găinării. Îl privește cu alți ochi pe ăla care au omorât 2 și mai a avut alte fapte înainte. Adică e un fel de șmecherul camerei. Dacă mai e bun și pe pumn, e chiar de adevăratele șmecherul camerei. Dacă nu are pe cineva cu mulți bani în cameră, pe care îi ține pe țigări și pe cafele, că asta e moneda de schimb în sistemul penitenciar, țigara și cafeaua. La cafeaua interzisă? Nu e interzisă. Dar nici țigările nu sunt interzise. Nici țigările nu sunt interzise. Păi de-aia este monedă de schimb, ei nu au voie cu bani. Dacă îi prinde cu bani, iarde. Nu au bani, la ei că nu au ce să facă cu ei, pentru că cumpărături n-au cum să facă. Da, au credit, nu? Totuși, că există alimentare. Pe cartelă. Nu? Au un card. Acel, Se duce cu creditul cardul la cartelă. așa, Și pentru au un telefon, cont, și au un cont și la telefon vorbește, chiar și vorbește, dă cu cardul ăla, vorbește cu familia, are un număr limitat de numere de telefon pe care le bagă acolo, 10. Avocatul întotdeauna e Avocatul gratuit. e avocat, așa, Care care e să gratuit. De-aia voi sunteți tot timpul, aveți acces oricând în penitenciar, parcă voi și președintele României ce mai are acces tot timpul în penitenciar. Și cam asta e, dar oricum s-ar putea să nu aibă bani. Nu are, spun sigur N-are că de nu are, unde. pentru că, de fapt... Dacă avea bani, nu luau casa. Nu, dar toată treaba asta a plecat de la mizeria aia de apartament din Onești de acolo, să omori 2 oameni, că ți-a executat-o ție nu știu cine și De că a ce luat-o ți-a din executat-o? complex. Că probabil că nu ai plătit-o Păi și... nu. Nevastă sa a fost găsită ca fiind de lapidatoare. Gestiune frauduloasă de lapidare, în fine, exact, dar- Deci o familie de infractori până Păi la și urmă. nevastă am sa este în înțeles. pușcărie acum. La Târșor. Păi unde în altă Aoleu, parte? da. Asta e singurul penitenciar. Ăla e cel mai periculos de penitenciar, poate chiar înaintea penitenciarului Giurgiu. Eu am fost la Este penitenciarul cu cele mai multe evenimente negative în care sunt implicați deținuți. deținute. Deținute, dacă sunt deținute acolo. Eu am- Femeile sunt cele mai rele în sistemul penitenciar. Dacă se uită femeile la noi să stea departe de infracțiuni, Târșorul este nu știu acolo, și dacă cade o bombă atomică, nu poate să stârpească violența între femei. Femeile astea de rele în sistemul penitenciar de nemai văzut. Acolo am fost la niște grefe cu niște persoane, mă rog, grele din politică și apropo de treaba asta, știi cine a renovat camera de vizitare a copiilor? Elena Udrea când a intrat. Știu. Da, știu, Elena Udrea a marcat un pic sistemul penitenciar, până când și avocatul poporului a dat niște recomandări favorabile Elenei Udrea. Eu l-am amenințat cu plângerea penală la DNA pe avocatul poporului în vremea respectivă, pentru că prea era foarte prietenos așa cu Elena Udrea. Chiar eu am fost certat cu Elena Udrea, am și primit o amendă de 5.000 de lei de la CNCD, la discriminare, după care ne-am împrietenit. Am rugat-o, ea m-a rugat să nu o mai atac în spațiul public și să nu-i mai fac viața oarecum pe monchin în sistemul penitenciar, iar eu am rugat-o să nu mai facă colegii torționari. Nu este vina mea, ca polițist de penitenciare și a colegilor mei, că ea a căzut la pușcărie. Ea atunci voia să iasă din penitenciare, că de-aia ocolim puțin subiectul Moroșan, ea atunci a vrut să dea în sistemul penitenciar și în condițiile din penitenciare, ca să scape de pușcărie, lovind în noi. Și am spus, nu eu te-am băgat aici. Nu spune că eu sunt torționar, că nu sunt torționar, mai ales cu miniștri ca tine. Că nu-și permite nimeni să se ducă să te tragă pe tine de urei sau de zuluf sau să nu ai camera vopsită cum trebuie. Se știa că vine Elena Udrea, au schimbat și tocăria de la geamuri. Ce dracu vorbim acum? Au schimbat eu țin minte că am fost la s-a vizită renovat, și erau 7 s-a renovat. grade, nu A înțeles situația, nu a mai atacat sistemul penitenciar și a văzut de pedeapsa ei, s-a maturizat în sistemul penitenciar. Eu, dacă eram în locul conducerii penitenciarului, dăm și învoi să duc acasă la familie.
Știți că Bine, acolo a singurul ei chin a fost că nu și-a văzut fetița Exact. pe perioada de detenție decât la mama și copilul. Și am avut chiar intervenții televizate în care am spus, mă, dar de ce nu-i dați? Am vorbit și cu directorul general întrebându-l, dar de ce nu-i dați? Și a zis, băi, Robanțule, dacă îi dăm o să sară presa pe noi și societatea civilă că, uite vreo, favorizăm pe Elena Udrea. Și pe bună dreptate, adică Elena Udrea a făcut mult rău societății atunci, pe vremea aia, prin corupția în spatele căreia era, Băsescu, dar în fine, asta e o altă discuție. tăierea salariilor, societatea a privit-o foarte urât pe Elena Udrea și toată camarila lui Traian Băsescu din Nu, dar de la respectivă. Băsescu, Și multă presă care era împotriva sistemului Băsescu Păi nu te supăra, pe bună dreptate, și da? cred că n-ar fi omorât mass media și societatea civilă dacă noi i-am fi dat învoiri Elenei Udrea, așa cum voia ea. Inclusiv Gigi Becali, că de aici am avut discuția cu Gigi Becali care spunea că, bă, Dorobanțule, bă, eu trebuia să plec acasă 30 de zile pe an. Nu e chiar așa. Învoirea este o vocație, nu mă ai tu de drept așa. Că atunci ar trebui 30 de zile pe an, toți deținuți să plece acasă. Nu poți, adică sunt niște criterii acolo care îndeplinite cumulativ. El vrea să modifice Da, legea de uite, executare a să spun o pedepsei, chestiune apropo de vocație. Un om care intră în sistemul penitenciar, apropo de gulerele albe, și aici le excludem pe ăsta, de l-am avut în dezbatere până acum, ca să poată să fie un om reintegrat în societate, alea 30 de zile sunt absolut esențiale. Să-și vadă copiii, să-și vadă familia, să-și nu știu ce. Uite, tu mi-ai spus așa, că mai bine de jumătate din infracțiunile pentru care ăștia sunt condamnați și trimiși în spatele gratelor sunt cu violență. Bă, la violență eu n-am scuză. Nu am scuză. Am scuză, nu știu, că ai venit și m-ai atacat, dar atunci e legitimă apărare și nu o să ajungi niciodată la pușcărie. Sau ai avut o cădere psihică de moment. Bă, dacă ai o cădere psihică de după ce se moment, mai du-te întâmplă. și tratează-te, frățioare. Și se mai și întâmplă, nu prea se întâmplă Știi odată și ce vreau să gata. Asta propun spun. pentru Dar lasă-mă să spun da. puțin. Ce să caute oameni acuzați de evaziune fiscală la pușcărie? Ce să caute oameni acuzați chiar și de lapidări? Ce să caute oameni acuzați de fapte Și care... infracțiuni din culpă pe alocuri unde nu e efectul ăla cu deces sau iremediabil Păi ceva. n-ai, la ce te referi? Păi și da, ok. Implicit, dacă vorbim de vătămări uciderea- corporale Păi nu, din uciderea culpă. din Eu aș culpă vedea asta și a fost modificată ca corupția efect al asta- legii Anastasia Da, cu drumurile publice, cu condusul pe drumurile publice. Păi dacă tu ești mort de beat sau de drogat și te uiți E la altă volan și discuție că așa. acolo Păi nu, deja dar e vorbim uciderea din și culpă. Păi da, dar e coroborată sau... Nu poate să-ți mai suspende executarea. Se execută... Păi da, dar vorbim și de o infracțiune cu intenție, că te-ai Nu urcat cu băut la intenție. volan. Vorbim Păi de... ok, Păi, bine. Asta ce mă refer. prevedeai tu? Nu Trebuie rămâne să doar prevezi, infracțiunea domnul din culpă, dar un om care n-are absolut nicio problemă, are permis, nu e sub influență și face, să zicem, o ucidere din culpă, care e clar din culpă, Nu, aia n-are... Păi, noi trebuie Bine, să analizăm... nu trebuie să... atrag recidiva, adică asta e o altă discuție. Adi Mădălin, Nu vorbeam de nu trebuie să recidivă, analizăm vreau- mecanic Și nici suspendarea, fapta. nici nu la O suspendare. vezi, te uiți la omul ăla și stai de vorbă cu el de ce a comis-o. Bă, m-am uitat în partea aia și nu am văzut pietonul când a trecut pe trecerea de pietoni. N-am vrut să-l omor. Pur și simplu nu l-am văzut pe trecerea de pietoni. Dar cu situația cu 2 mai, cu cretinul ăla, acolo e deja altceva. sunt în infracțiuni. Noi am Sunt dat infracțiuni acolo la schimbarea acolo. încadrării. Și cât s-a chinuit familia să-l scape de pușcărie și ce făcea el pe acolo, pe la Poarta Albă și să mă lase. Ăla ar trebui să stea cât mai mult în sistemul penitenciar. Ba mai mult și acoliții lui de dar și prietenii lui. părinții mai rău. Și, păi, imaginați-vă ce anturaj avea dacă anturajul lui se bucura că am ierlit două persoane. Băi, ești nebun, eu aș fi băgat și pe ea la pușcărie. Ăla, Maru sau cum îl chema, pe ăla de intrase în Floreasca nu știi că l-am să dezbătut fure de multe droguri ori. sau medicamente care să facă droguri din ele. Păi ce dăm societății, tinerii, ce învață tinerii acum? Bă, poate să faci orice ca Maru sau ca Moroșan și că asta, bă, că Eu nu mai ajungi în spatele mai gratelor. am o întrebare la tine, că o să ne apropiem de final, că uite, suntem 2 ore deja aici și pare că suntem de 5 minute, adică... să oprești discuția, Da, că exact, că are am putea atâtea acolade incredibile. am putea să discutăm mult. La momentul la care individul ăsta îi amenința cu... Era o secure deja, nu mai era cuțit. Nevastă s-a umblat de sus până jos, practic între etaje, polițiștii fiind pe hol, nicio clipă nu s-au gândit să o legitimă. Bă, dar tu cine ești și ce cauți pe aici? Și ea se ducea practic afară, se uita la televizor și spunea lui ăsta, vezi că te-a dat la televizor, vezi că uite, vorbesc treaba asta, că de asta e acuzată practic la complicitate la lipsire nelegală de libertate. Că fapta de omor calificat, aia e a lui, personală pe persoană, că n-a avut nicio, nu știu ce.
Cum vezi treaba asta din punct de vedere operativ? Prostie. Acolo a fost neglijență. Neglijență în forma ei cea mai pură. Adică pe ăla cu camera de luat vederi care transmite, nu-l lași, dar o lași pe una să vină de la parter, să se ducă la criminal, măcar dacă folosești-o. Nu au și lăsat-o, asta spun, că au lăsat-o efectiv. Aș fi lăsat-o cu un scop, dacă lucra pentru mine și în favoarea organului care... Nu, ea l-a ajutat pe bărbasul. Păi atunci de la ce naiba au lăsat-o? Pur și simplu, credem Adrian, acolo oamenii au fost luați prin surprindere. Nu se așteptau la așa ceva. Nu Orașul liniștit, Onești, alu Nadia Comăneci, te gândești tu în Onești, că iau luare de ostatici și cu lunetiști. Unde vedeți, suntem în filme? Să nu vedem ce vedem acum pe la televizor, pe Netflix, pe ăsta, pe Disney. Nu e în realitate. Da, dar uite că zilele astea, dacă putem să spunem ceva... Ăla din balcon peste politici fugeau naiba aia de acolo. Putem să spunem și de treaba asta că noi nu știam că avem, spre exemplu, capacități așa de bune. L-au găsit pe copilul ăla în 48 de ore cu termoviziune, cum știu, l-au găsit până în Coclau. 40 chiar. Sau 40 de ore, ceva de genul ăsta. Deci tehnică totuși există. Păi și pe criminalul de la Oradea tot la fel l-au găsit, tot cu termoviziune. Da, exact. Era... Dar puteau să prevină chestia asta dacă... La Bihor, nu la Oradea. Da, la Bihor. Puteau să prevină chestia asta dacă știau autoritățile. Vedeți dumneavoastră că sunt niște sincope ale în profesionalismul ăsta al nostru, al instituțiilor de forță. Am eliminat, stăteam de vorbă cu liderii din poliție, au eliminat sectoristul. Da. S-au eliminat șeful de post din fiecare comună care cunoșteau, adică a venit unul într-o comună, mă, cine e ăla, ce hram poartă? Ia să vină informatorul la mine, ia ce face ăla, povesti că ăla e un criminal. Venea o fată să facă practica. Mă, fata mea, tu ce cauți aici? Mai faci și prevenție. Du-te, fata mea, și fă practica într-o altă parte, că aici avem un criminal la Cioban. Aici pot să-ți dau câteva elemente din anchetă, în sensul în care cei doi erau prieteni, adică tatăl fetei decedate, omorâte, cu cel care avea ferma, erau normal, prieteni. Că așa a făcut fata aia în practic acolo, că nu și-a ales, a dat cu banul pe masă și a căzut banul pe ferma respectivă. Am contractul, săptămâna viitoare mă apuc de cereri serioase. Asta trebuia un pic și prevenție. Societatea, e foarte ușor să dăm vina pe instituțiile de forță ale statului, că sunt atât de profesionalizate. Da, suntem conștienți, oamenii trebuie să știe, ca să îndrepți un lucru prima dată trebuie să-l accepti. Da, suntem proști. Dar vrem cineva să ne învețe. Dar nu putem să facem formare profesională fără bani și fără specialiști. Normal. Cine să mă învețe? Eu? Normal. Îmi dai legea? Păi, slavă Domnului, ne-am timp să o citesc. Este insuficient. Absolut. Și atunci, ok, suntem proști. Dar puneți presiune pe guvern să ne profesionalizeze. Și atunci pretindeți-ne. Dacă greșesc după ce m-ai învățat, arde-mă. Dar nu poți să mă tragi la răspundere când tu nici măcar nu m-ai învățat, mi-ai pus o uniformă pe mine și crezi că dacă ai pus uniforma pe mine, spuneam lui Mădălin mai devreme, dacă ai pus uniforma pe mine, gata, m-ai și făcut polițist cu experiență. Nu e adevărat. Corect. Nu este adevărat. Și atunci au acționat prost. Exact cum ai zis tu mai devreme, de ce au lăsat-o? Pentru că n-au știut cum să procedeze. De asta a și fost deschis dosarul la penal și exact asta au reclamat și acolo, că legea, atenție, nu că n-au știut ei, că legea era neclară. De asta s-a și clasat. Păi și spiritul? Legea era neclară. Eu am o vorbă. Adică ce trebuie să fac? La noi în sistemele astea spune așa, unde scrie că trebuie să fac așa? Băi, fraților, nicăieri nu scrie nicio procedură, a dracului de procedură, nu scrie în mama ei de procedură că atunci când trebuie să scrii la tastatură un proces verbal sau o adresă, nu scrie în procedură că trebuie să apeși butonul ăla ca să aprinzi calculatorul. Corect. Nu scrie nicio procedură că pentru a scrie cuvântul prostie trebuie să apeși pe P, pe R, pe... Da, înțelegeți? Asta vreau să spun. Bă, mai fă și mai acționează și în spiritul legii, nu numai unde scrie. Că legiuitorul nu se gândește că tu ești atât de prost ca polițist, jandarm, polițist de penitenciare, încât să spună ție, dacă vezi că vine o persoană civilă și vorbește în cazul ăsta Moroșan, și vorbește cu agresorul, tu trebuie să-l oprești pe ăla, să nu se ducă să vorbească cu el. Da, nu trebuie să scrie. Asta ține de asigurarea perimetrului. De orientarea ta. Corect, așa este. Uite, vreau înainte de final și să-i dau cuvântul și lui Mădălin înapoi. Voiam să mai luăm un material rapid, după care să avem și, cel puțin din partea mea, o ultimă întrebare, foarte rapid.
Negocierile au durat ore bune, iar polițiștii au intervenit târziu. De ce nu au intrat totuși mai devreme peste agresor? Păi pentru că nu știu meserie. Lipsa de știință de carte în cap. În momentul în care cu 112 agresorul și-a manifestat doleanțele, trebuia pe doleanțele alea să se insiste. Vom veni cu banii, vom veni cu contractul, vom veni cu licitația, ce dracu a fost acolo, că personal nu știu și nici opinia publică încă nu știe. Și omul ceda din punct de vedere al acumulărilor frustrante pe care le avea el vis-a-vis de acest apartament și așa mai departe. Deci purtam negocierile pe tema asta. Nu să stăm noi de vorbă din stradă, prin balconi și așa mai departe, toți veniții și neaveniții cu părerile lor și așa mai departe. Și acțiunea trebuia să fi fost extrem de discretă. Da? Discutăm pe problemele respective. Și încercai să satisfaci doleanțele, puneai și tu condiții să elibereze oamenii, că altfel nu faci negocieri și așa mai departe. Da. Dar vedeți, să noi am asistat aici la o amplificare, secundă cu secundă, a disfuncționalității din mintea acestui individ, care n-a putut să fie sedat psihologic, afectiv, persuasiv, etc., etc. Ăsta e rolul negociatorului. Pe urmă, mai pun în discuție altă chestiune. Dom'le, de unde au învățat băieții ăștia? Cine i-a învățat pe ei? Cum să intervină? Care sunt elementele de tactică criminalistică, la răpiri de persoane și așa mai departe? După cum ați văzut, profesorul Tudorel Butoi a avut un interviu în care spunea că se putea rezolva în 2 ore. Și eu rămân cu întrebarea, nefiind din sistemul respectiv, nici polițienesc în general, care ar fi fost maniera exactă prin care se putea rezolva în 2 ore? Și Adrian, apoi o să vreau să-mi spui și tu ce crezi că vrea să spună domnul profesor. Deci, domnul profesor Tudorel Butoi este unul dintre cei mai tari și mai buni profesori care poate să îi învețe pe polițiști, chiar și pe noi, pe polițiști de penitenciare, să acționăm în situații din acestea de criză, în situații critice. Dar vedeți dumneavoastră că avem așa apucătura asta de român ticălos, de a ne crede mai deștept decât alții. Și tot timpul zicea, ne duce noi după ce spune Tudorel Butoi. Bă, omul ăla este un munte de are experiență mare și a experiență. văzut mulți criminali, Deci, într-adevăr. respectul meu, și îi învăț, poate se uită și polițiști sau polițiști de penitenciare, jandarmi, oameni în servicii se uită pe la podcastul ăstea. Fraților, duceți-vă și ascultați pe oamenii ăștia bătrâni, pe care noi îi considerăm bătrâni și cu experiență, că aveți ceva de învățat de la ei. Eu, dacă aș fost în situația aia, într-o situație din asta în care n-am fost, puneam mâna pe telefon, dați-mi numărul de telefon al lui X și țineam tot timpul legătura cu el. Dom'le, a făcut asta, ce mă vrei să fac? Că sunt prost. Nu este ceva rușinos să spui exact că sunt prost și nu știu. Exact. Este rușinos când faci pe autosuficientul și tu, în esența ta, ești un dobitoc. Ce să facă un procuror de pe lângă parchetul judecătoriei Onești într-o situație de luare de ostatici? Acum, pe bune. El cu dosarele... Adi, în școală, când vezi luare de ostatici, te gândești, în cariera asta mea, câte lor de ostatici o să am eu? Dă-o dracu subiectul ăsta, îl dau la și altele. Da, aveți așa ceva? În Academia de Poliție există multe situații în care pe care le tratezi. Sunt cazuri și cazuri, te Bine, învață. la demonstrațiile anuale, da, se fac și asta, într-adevăr. Se fac. Și te rog, Adrian, întocmai, apropo de luarea de ostatici, mai ales că tu ai spus-o, a fost prima, evident, din țară, reală. Cred că o să fie și ultima, că o să zic infractorii. Mi-e și rușine să mai punem pe ăștia într-o situație de asta prin nivelul poliției. Crezi că o să mai aibă loc? Fă o altă infracțiune. Am o oarecare temere, dar nu prin prisma românilor, ci prin prisma celor care au început să fie prezenți din ce în ce mai mult pe străzile noastre și prin societatea noastră. Pentru că începem să punem într-un malaxor diferite culturi, ceea ce nu-i rău pe de-o parte, dar pe de altă parte trebuie să înțelegem și cu ce culturi ne concentrăm noi aici în România. Pentru că polițistul român, apropo de prevenție, de siguranță și încredere de pe mașină, el este obișnuit cu caracterul românului. Pentru că noi am
trăit într-o Românie cam, mă rog, erau, să zicem Mai așa, supusă un pic. frații noștri arabi care au fost prezenți pe aici și am avut relații bune dintotdeauna, frații noștri moldoveni de peste Prut, care, mă rog, sunt cam ca noi, da? Dar au început să apară populații despre care noi nu știm nimic, realmente, din punct de vedere al siguranței statului nostru. Și atunci s-ar putea să fie niște provocări. Și apropo de treaba asta, Cosmin, în încheiere, vreau să-mi promiți, eu o să mă țin de promisiune, nu spun că mâine, că poimâine, că știi că după aia chiar trebuie să mă țin de ea de urgent și mai am și alte lucruri de făcut, dar în cel mai scurt timp să ne concentrăm pe acest proiect care să vizeze ce se întâmplă cu criminalii care ies din pușcărie. Pentru că criminalii ăștia, noi vorbim astăzi despre ei, și auzim mâine, poimâine, un cunoscut de ei noștri că s-a întâlnit cu el sau cu ei. Da. Momentan sunt lăsați la liber ca economia noastră să facă ce vor. Nu avem niște politici în acestea post-detenție. Asta ne trebuie acum. O Iar eu politică mă a apuc să statului scriu. post-detenție. Eu mă apuc să scriu, o să ți le dau și ție. Vorbești și cu colegii tăi din penitenciare, cum vedeți voi treaba asta și că avem atâtea cunoștințe în lumea politică, să le punem în brațe politicienilor o lege pe care să o voteze. Pentru noi, pentru voi, pentru societate. Pentru familiile lor, pentru familiile noastre, pentru copiilor, pentru copiii noștri și în principal pentru o Românie mai sigură. Să triumfe este să nu facă suficient ca oamenii să nu facă, oamenii să facă nimic. Abia aștept să prezentăm proiectul aici și sigur și în alte podcasturi pe care vrem să le facem o să vă povestesc situații reale din penitenciare, să vadă, pentru că de fiecare dată când mă duc cu prietenii pe la o petrecere, la nu știu ce, când le povestesc despre ce se întâmplă în penitenciare, stau gura așa căscată să uită. Pentru că este un mediu în care nimeni nu are acces. În spatele acelor ziduri cu ciupercile în care stau colegii. Te așteptăm aici să faci alături de noi, de Cuculi și Asociații și Lex Files până la urmă, că, mă rog, podcastul este Lex Talk. Am vorbit lege, hai să vorbim și penitenciare. Mulțumesc. Rămâne invitația deschisă, dosarul, apartamentul se închide, dar întrebările mai mult ca sigur rămân și da, de aceea avem Lex Files, parte din proiectul Lex Talk, sigur susținut de Cuculi și Asociații. Vă mulțumesc amândurora.